Mihaela Dicu, directoarea grădiniței numărul 2 din Slatina, spune că se afla în unitatea de învățământ luni dimineață când o fetiță de 5 ani a căzut de la etaj. Cu toate acestea, ea a aflat despre incident după aproape 4 ore. Cum a fost posibil așa ceva, este o întrebare la care directoarea nu are un răspuns. S-a aflat mai departe la ora 1, aproximativ. Din ce cauză? De ce ați aflat așa târziu? Nu mi s-au dat răspuns la această întrebare. Am întrebat și eu doamnele educatoare și nu mi-au putut da acest răspuns. Mihaela Dicu spune că nu știe nici despre acuzațiile educatoarei Viorica Popescu, cea care susține că a informat conducerea unității cu privire la problemele existente. Părinții și-au retras doi copii care erau înscriși la unitate. Pe ce motiv? Pentru că a văzut că nu avem femei de serviciu și a spus că unitatea nu prezintă securitatea copiilor. Am anunțat-o pe doamna director și mie de la grupă mi se retrag copii, nu pe alt motiv decât pe motivul că nu avem femei de serviciu. Doamna director nu a luat nicio măsură în a asigura femei de serviciu la unitate, mi-a reproșat mie că de ce n-am înscris mai mulți ca să aibă de unde să scadă. Din păcate nu mi-au semnalat neregulile care ulterior au fost semnalate în presă. Lucru regretabil, desigur, dar după incident am aflat și noi despre aceste evenimente. Abia după ce s-a întâmplat grozăvia, a fost reparată ușa de la baie, iar la fereastra cu pricina a fost pus un grilaj. A fost nevoie ca un copil să cadă de la fereastră pentru ca măsurile de securitate să fie întărite la grădinița numărul 2 din Slatina. După incidentul de luni dimineață, directorul unității a solicitat ca cele două grupe care funcționează deasupra sălii de sport a școlii numărul 5 să fie mutate în sediul grădiniței numărul 2, acolo unde își desfășoară activitatea celelalte grupe. De ce nu au fost luate aceste măsuri până acum? Pentru că nimeni nu s-a gândit că se poate întâmpla așa ceva. Clădirea nu ne aparține, nu este în proprietatea noastră sau în patrimoniul unității. Este o clădire care se află în patrimoniul școlii gimnaziale Nicolae Iorga și doar cu acordul doamnei director, ieri, în urma cererii mele de a securiza acel geam, doamna director ne-a permis să putem să intrăm și să securizăm geamul. Dar puteți face această cerere mult mai devreme? Nu puteam să facem cererea, dar nu ne-am gândit. Pe de altă parte, îngrijitoarea Steluța Gheorghiceanu nu a fost anunțată de educatoare că fetița merge la baie. Micuța a strigat după ajutor, însă nu a fost auzită. Îngrijitoarea are deficiențe mari de auz și vorbire, dar directoarea spune că angajarea s-a făcut în condițiile legii. În urma consultării fișei dumneaei, fișa de aptitudini și a certificatului de handicap, este aptă de muncă și poate lucra cele 4 ore le poate lucra. La grădinița numărul 2, o anchetă administrativă este în plină desfășurare. În prezent, copilul este acasă, iar părinții nu au depus plângere. Mama fetiței ne-a declarat că nu au decis dacă o vor mai duce la această grădiniță.